Bună dimineața, dragilor, și iată-ne din nou aici. După clipul cu netezirea, să zic așa, șapei, cu protecția, e bine, ce facem astăzi? Ne-am pus să facem, trebuie să facem contratocurile toate la uși. Sincer, pe aici, pe la noi, prin zonă, nu prea am văzut dacă se găsește. Eu știu că se găseau de cumpărat de gata. În cazul ăsta eu m-am pus să-l fac eu, că știu cum vine. O să mi-l fac eu singur. Doar că știți un pic cum e prețul la scândură și am vreo 2-3 metri cub de scândură, îmi pare rău de ea, dar oricum îmi trebuie ori așa, tot trebuie să cumpăr. Și m-am apucat să măsor. Mă voi folosi de această mașină. Am o mașină profesională de la Bosch care taie ceva de speriat, taie și la 45, taie cum vreau eu. Nu e problemă. Mă voi folosi de această mașină și o să-mi fac eu contratocurile, că e cel mai bine, să zic așa. Da. Ușor, ușor o să mi le semnez, o să trebuiască să tai și pe lung și o să fac de 10 cm, să zic așa, lățime, 10 cm pe 2 și 3, de 2 și 3 să rămână aer înăuntru, la ușă. Pentru că oricum trebuie să rămână așa o abatere un pic, adică pentru să punem pene, să punem ce trebuie pentru blocaj. Avem și un vinclu, să tăiem tot în vinclu și nimic. O să mă bag un pic la treabă și ce să zic. Revenim cu continuarea clipului. Haideți să încercăm un pic să tăiem. Asta sincer n-am mai folosit-o de mult, dar trebuie să meargă. Nu-i că s-a plictisit singur dacă n-am folosit-o. Aici avem o dungă care ne arată unde taie. Taie destul de bine, face o tăitură destul de curată, o vedeți? Destul de curată. Taie destul de bine. Acum o să măsor și am să o tai în două și apoi o să o tai pe lung. O să încercăm să facem următoarea tăiere. Trebuie să mă organizez cu ce am. Acum dăm un pic mai în spate ăsta. Să nu tai găleata. Așa bine. Uite și tăitură curată face, într-adevăr. Am tăiat-o la 10 cm, o să trebuiască două, trebuie să mai fac o tăitură pentru că nu vreau să fac mai lată, cu toate că mergea și în două. Oricum ușa bine acoperită și îmbrăcată, tot colțul bine îmbrăcat. Dar eu le prefer așa de 10 cm o să fac și pe cealaltă. O să pun uite așa și măsor și fac și pe cealaltă la fel. Și gata. Și apoi vine capătul în cap care o să o fac cât aer vreau să fac. Haideți că măsor și o tai și pe următoare. Am tăiat-o și pe a doua bucată. Vedeți, mi-a rămas o stinghiuță de 3. Și aia
o să o folosim și pe asta pentru care rolul ei. O să vedeți mai departe că nu e aruncată. Cel puțin are rolul ei provizoriu. Are rolul ei. Așa arată. Și nu mai trebuie partea din cap acum. Dar ca să nu stricăm scândura, pentru că de aici mai este exact două laterale. Că pentru cap am altă scândură. Ne trebuie la 94 de centimetri. Pentru că trebuie să aibă 90 intern, 94 de centimetri extern, pentru că luăm în calcul și scândura asta. O să ne punem să o dăm și pe asta la fel și o să ne iasă deja laturile pentru două uși. Am reușit și am tăiat și scândura mică din cap. Haideți să vă arăt cum să montează un contratoc pentru cineva care vrea să-și pună, adică ca să evităm problema când schimbăm o ușă, că trebuie să ne apucăm să rupem zidul, să rupem nu știu ce, să iar spumă, nu există. Deci sistemul ăsta nu există, spumă, nu există nimic, adică treabă cum, nu știu, zic eu cum ar trebui. Și cel mai important, adică fără pic de vară, adică am schimbat ușa, nu mai rupem nimic. Haideți să vă arăt un pic. Întotdeauna eu mă folosesc de o filitantă, vincul trebuie să fie vincul, asta am făcut în 94, de ce? Pentru că mie trebuie să rămână 90 interior. Scândura asta e de 2, automat 2 și 2, 4 și cu 94 de centimetri. Începem și o bucăm. Eu mă folosesc de niște represe de astea de rigid. Văd că sunt prea mari astea. Trebuia să ia de 3,5, dar nu pot să ne spune și astea. Haideți să vă arăt un pic. Asta e una. Două. Și alte două aici. Prea mult un pic, dar... Așa. Ok. Odată blocat aici, ce trebuie să facem? Eu am făcut, dacă vă aduceți aminte la bucățile de șipcă care mi-au rămas, ce trebuie să facem cu astea? E bine, prima oară, punem partea asta în vinclu, să stea perfect în vinclu. Ok. Și automat blocăm aici. Nu strângeți foarte tare pentru că nu ești un tărem și o să plenească. Oricum asta e ceva provizoriu până îl zidiți. Până îl zidiți, după aia dă jos. Ok. Cu ăsta îl avem în vinclu. Apoi luăm vincul de aici, îl punem în cealaltă parte. Îl punem în cealaltă parte. Punem din nou două de astea. Ok? Acum, în cealaltă traversă care o avem, asta trebuie să rămână mai mare. De ce? Pentru că asta o să vină pe o perete. Deci peretele o să vină aici, ne trebuie doi dințișori, așa, un 3-3. Peretele trebuie să vină aici să bată pe ăsta. Adică să fie la fața peretelui din interiorul camerei. Deci contratocul se pune, dacă aveți zidul mai gros de 10 cm, se pune întotdeauna în interiorul camerei. Ok. Îl punem cam așa la jumătate de metru așa de jos. Vincul este, dar noi trebuie să ne și asigurăm. Noi trebuie să ne și asigurăm cu metru. Știți că vincul, metru și cu bolbocul sunt frați. Uitați. Avem 90 precis. 90 precis și aici. Trebuie să avem și aici. Uitați.
Ok? O gest precis. Înainte să intre, verificăm din nou. Verificăm volumul, mă scuzați, colțul, vincul, să zic așa. Uitați, este precis. Stați să iau trepiedul, că poate cineva zice că nu. Să vedeți cum e. Deci este precis, nu? E bine, ăsta se cheamă un contratoc în toată regula terminat. Ce înseamnă terminat? Adică ăsta trebuie pus pe perete și după aia nu o să prindem ușa de el. Uitați. Deci ăsta o să vină, să zic așa, zidit. O să vă arăt un sistem care să prinde aici. Deci o să înfiletăm ceva aici și apoi o să fie terminat. Haideți să aduc și ăla să le caut un pic. Trebuie să mai fac. Și apoi vă arăt un pic cum funcționează. Uitați, mă refer la așa ceva. Să găsesc de cumpărat. Dar, sincer, uitați, astea de cumpărat le-am adus din afară, sincer, dar uitați, astea sunt făcute de mine, de mâna mea. Făcute filet, care să intre în lemn și vă asigur că intră cu ușurință. E bine, avem nevoie de 6 de astea. Se pune de obicei la 10-15 cm de la colțuri. Deci ar trebui unul pe aici. Ar trebui cu metrul ăsta. Am legat în el. Deci unul la 10-15 cm de aici. Deci unul la 15 cm punem aici. Pentru că de ce? Cam aici o să fie balamaua. Deci unde necesită cea mai multă forță. Nu trebuie să găuriți să ieșiți pe partea cealaltă. Vă asigur că ăsta odată filetat nu mai este partea aici. O să strâng după aia un pic cu patentul. După aia avem 10-15 cm de jos. Facem tot așa la 15. Pentru că este filetul foarte rar și foarte adânc. Și odată ce intră în lemn, nu mai ies afară. Așa? Și acum, bineînțeles, jumatea, măsurăm jumatea. Cât avem aici. La 65 de centimetri. 70, nu. Da, la 75 de centimetri. La 75 de centimetri îl punem aici. Aici. Uitați. Ele după aia o să fie strânse. Și nu o să mai aveți probleme. Haideți să duc aproape ca să vedeți. Deci astea o să vină zidite. Asta vine la cărămidă și colțul ăsta, lâul ăsta o să fie zidit. Și el nu o să miște. Ăsta e sistemul care zic eu, care nu necesită după aia intervenție în vopsea, în lavabil, în tinci, și așa mai departe, în glet, în nimic. Deci având sistemul ăsta, dacă vreodată vreți să schimbați ușa, decât o dați jos și o puneți pe aia, monstrele acoperă peretele și nu trebuie să faceți absolut nimic. Pentru că aveți, practic, ușa, o să prindeți ușa, tocul la ușă o să prindeți în lemn. Deci nu trebuie să vă apucați să dați găuri, să puneți spumă, după aia vin niște distanțiateri, niște pene, ceva, niște distanțiatoare și cam așa arată. Deci asta e un contratoc făcut
făcut acasă, să zic așa. Și trebuie să mă dedic să mai fac încă 4. Încă 4 tocuri mai îmi trebuie, pentru că am 5 uși aici. Și cam așa. Cam asta e clipul meu de astăzi. Haideți că mă bag să văd cât pot să mai fac și după aia revin exact cu finalul clipului. Mă bag la treabă. Cam așa arată. Am reușit și am făcut 4 bucăți. 4 bucăți de 2 metri per 90 cm, mă refer lumină interior, adică 94. Deci 4 bucăți pe 2 metri pe 90 de lumină. E bine, o să trebuie să mai fac încă unul de 80, pentru că ușa de la baie o să fie puțin mai mică, o fac de 80. Și mai trebuie să mai fac decât unul singur. Și apoi trebuie să fac aici curățenie, că am făcut, e normal, rumeguș. Profit imediat repede să fac curățenie, că după aia se întinde peste tot. Dacă dau drumul la geamuri sau ceva și nu vreau. O să fac puțin curățenie, deci adică mai fac încă un contratoc, fac curățenie și apoi revin cu finalul. Da, după cum știți, sunt puțin fixat pe curățenii, am dat inclusiv cu aspiratorul să fie treaba ca lumea. Bineînțeles, am dat cu aspiratorul că înseamnă că am terminat. Am făcut și ultimul contratoc. Ăsta am zis că e de 80 pe 2 metri. Cam așa arată. Deci am terminat cu ansamblarea de contratocuri. Acum urmează altă parte, nu o să fac în acest clip pentru că nu vreau să le amestec una cu alta și să nu se mai înțeleagă nimic. Cam așa arată toate contratocurile, sunt 5 la număr. Traversele au rolul ca să nu cumva să se miște din toate echetorile și să-și păstreze înclinația, să zic așa, la 90 de grade, colțurile la 90 de grade și așa mai departe. Ce să zic, cam asta e clipul meu de astăzi. Vă mulțumesc și ne vedem cu mine la următorul clip, cu ansamblarea, cu montajul, să zic, pe perete. După cum vedeți aici, o să trebuiască, cum am zis și în alte clipuri, ăsta nu intră aici, o să trebuiască să îl... ba da, ăsta chiar intră. Dar numai că trebuie să dau un pic ăsta mai departe ca să vedeți cum vreau să fac. Dați un pic. Cam așa bine. Deci el nu trebuie să facem acele tăieturi și o să trebuie să-l prindem așa. Contratocul întotdeauna vine la nivelul cota 0, să zic așa. Noi acum nu suntem la cota 0, e la cota minus, la cota 101 jumate. Asta înseamnă că suntem 1,5 cm sub cota 0 noi. Deci noi trebuie să punem niște bucățele de gresie de răsut ca contratocul să ridicăm la cota 0. Deci el, practic, contratocul trebuie să stea pe gresia sau parchetul terminat. Cam așa o să vină. El o să fie prins așa. După aia pe aici tot umplut cu material tot frumos. Și e gata, să zic așa, pentru ușă. Eu vreau să fac chestia asta pentru că următorii pași care avem, vreau să dau tinci cu plasă și nu vreau să găsesc aici neterminat. Da, cam ăsta e cum am explicat. Și nimic. O să revenim cu continuarea clipului, cu montajul, cu tot, cu perete. Cam asta e clipul meu de astăzi. Vă mulțumesc frumos pentru vizualizare și rămâneți aproape pentru următoarele proiecte care o să le facem. Și bineînțeles o să le postez online, care poate ajută pe cineva. Întotdeauna se învață din furând idei, să zic, un pic de acolo, un pic de acolo. Eu o să ofer cât și de puțin din cunoștințele mele care le am și pentru voi care credeți că poate să vă fie utile. Și nimic, cam asta este, vă mulțumesc frumos și ne vedem cu bine la următorul clip. Vă salut!